Sunt o râmă micuță, frate. Sunt o râmă micuță, da. Sunt o râmă micuță, sunt o râmă micuță. Am 60 de mesaje. 60 de mesaje. Voi ce înseamnă chestia asta? Să vă plângă 60 de oameni. Da, ne cine scuze dacă v-am făcut probleme. E ok. Ați făcut cele mai mari probleme. Stinge lumina, arată calea, pune mâna pe mine. Simte chemarea inimii mele. Știu că-ți face plăcere. Stinge lumina, arată calea, pune mâna pe mine. Simte chemarea inimii mele. Știu că-ți face plăcere. Mintea mea e razna, na-na-na-na-na-na. Ești picant ca salsa și nervând ca basta. Mintea mea e razna, când te miști pe dance floor, nu mai am control. Mintea mea e razna, na-na-na-na-na-na. Ești picant ca salsa și nervând ca basta. Mintea mea e razna, eu un Superman, care is my big fantastic criminal. E un heartbreaker, body inspector, dar chiar și așa bine că n-are verighetă.